Pregătește-ți o foaie și un pix, pentru că astăzi vei vedea primul ghid vizual pentru alegerea profilului de liceu. M-am gândit să fac acest video pentru că eu nu am găsit niciun ajutor potrivit pentru cei care sunt în clasa 8-a și sunt pe cale să înceapă cea mai frumoasă perioadă din viața lor. Așa că nu te îngrijora dacă ești dezorientat, pentru că Dorel știe. 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. Înainte de a începe, aș vrea să spun 3 lucruri foarte rapid. În primul rând, mi se pare absolut nedrept că trebuie să-ți alegi profilul și specializarea din clasa 8-a. În clasa 8-a nici măcar nu știi ce îți place sau cine ești cu adevărat. În al doilea rând, această decizie este una destul de complicată pentru că ea te forțează să-ți limitezi opțiunile de la facultate și din piața muncii de mai târziu, mai ales dacă ești un pic neatent. Și în al treilea rând, ajută și pe alții să vadă acest video printr-un like, printr-un subscribe și te aștept mai ales în secțiunea de comentarii să ne scrii și nouă ce profil ți-ai ales. În cazul în care ai terminat deja liceul, te invit să ne spui ce profil ai terminat și experiența pe care ai avut-o acolo. Dar hai să vedem cum arată lucrurile puse pe grafic. Pe o axă avem câtă matematică se face de la M5 la M1, reprezentând gradul de dificultate de la bacalaureat. Pe cealaltă axă avem câtă filologie se face, adică română, limbi străine și alte materii umaniste. La împărțire largă avem cele 3 mari profiluri: real, uman și vocațional. În general, după ce ai terminat un profil vocațional, îți vei alege o facultate vocațională. Spre exemplu, mecanică, conservator, teologie, sportiv. Dacă ai terminat un profil uman, îți vei alege o facultate din spectrul umanist, cum ar fi litere, filozofie, drept, relații publice. Dar dacă ai terminat real, poți merge oriunde, practic, pentru că pe parcursul liceului se fac toate materiile. Asta nu înseamnă că dacă ești la uman nu poți să dai la medicină și să intri acolo. Există și minuni. Fiecare profil are avantajele și dezavantajele lui. Așa că în continuare vom trece să vedem specificul fiecăruia. Ca avantaje, avem faptul că, în general, cele mai mari medii vin la profilul real. Totodată, cei mai buni profesori de la toate materiile sunt aici. Iar la finalul liceului ai o gamă largă de opțiuni pentru facultate. Nu faci nici latină, nici alte limbi străine la un nivel prea înalt. Ca dezavantaje ar fi faptul că mediile sunt mai mici la final de liceu, că trebuie să înveți mai la toate materiile și deci ai mai puțin timp liber decât la alte profiluri. Ca specializări ai avea matematică-informatică, matematică-informatică cu intensiv informatică și matematică-informatică bilingvă. Sfatul meu ar fi ca dacă ești în top, să mergi la matematică-informatică bilingv sau intensiv. Pe de altă parte, dacă vrei mai mult timp liber, poți alege matematică-informatică simplu sau științele naturii, unde sunt profesori mult mai legeri. Profilul uman. Ca avantaje la profilul uman este faptul că se face puțină matematică spre deloc. Aici sunt profesorii buni de la materiile umaniste și în general sunt cele mai mari medii la final de liceu. Ca dezavantaje ar fi faptul că se limitează opțiunile de facultate, pentru că nu mai poți merge la facultățile de real. Ca specializări am avea filologie și științe sociale, fiecare cu bilingv, germană, spaniolă, engleză sau alte limbi. Sfatul meu ar fi să te duci la filologie dacă ești pasionat de citit, de limbi străine sau alte materii asociate, gen istorie, pentru că aici intră cele mai mari medii de la uman. Pe de altă parte, la științe sociale, intri dacă te interesează ceva lejer, dacă vrei să termini liceul fără niciun stres. Profilul vocațional. Ca avantaj la profilul vocațional e faptul că înveți doar la ce ești bun. La finalul liceului vei fi calificat deja să muncești în domeniul tău și dacă continui la facultate vei avea mult mai multe cunoștințe decât colegii care au fost la alte profiluri, pentru că vei avea deja experiența practică. Ca dezavantaje ar fi faptul că, dacă vrei să faci o schimbare de carieră la un moment dat, trebuie să înveți foarte mult pe cont propriu.
pentru simplu fapt că la profilele vocaționale se studiază doar anumite materii și celelalte absolut deloc. Ca specializări ar fi următoarele licee: pedagogic, economic, arte, teologic, tehnologic sau militar. Ca sfat, dacă vrei să dai la profil vocațional, e foarte important să înțelegi că trebuie să fii făcut pentru asta. Nu poți să devii un profesor bun dacă nu ai stofă de profesor. Și nici nu ai ce căuta la liceul militar dacă ești nesupus și dezorganizat din fire. La liceele tehnologice ai mare grijă să te ții de muncă, pentru că e foarte ușor să te înfrățești cu ceilalți colegi care nu vor fi atât de interesați ca tine. În continuare, am pregătit o serie de sfaturi foarte utile de care ar fi bine să ții cont. Alegerea unui profil va limita întotdeauna opțiunile pentru facultate sau de muncă. Dacă ești certat, de exemplu, cu matematica, mergi la filologie sau științe sociale. Pe de altă parte, dacă ești certat și cu româna și cu matematica, dar ești bun la lucruri practice, du-te la o școală profesională cu profil tehnic. Dacă ești nesigur acum și ai preferat să te hotărăști poate totuși mai târziu, alegeți un profil mai larg, de exemplu matematică, informatică simplu sau filologie. Un alt lucru important este să nu-ți lași familia sau prietenii să te influențeze mult prea mult. Pentru că în momentul în care vei ajunge la un profil prea greu sau poate prea ușor pentru tine, le vei reproșa lor în loc să-ți asumi tu toată responsabilitatea. Trebuie să ții cont că este extrem de important să ai timp și de proiecte personale, să explorezi și alte domenii, alte ocupații sau hobby-uri. Scopul tău pe perioada liceului este să încerci cât mai multe materii, hobby-uri și pasiuni, așa încât atunci când vei ajunge în clasa a 11-a sau a 12-a să știi deja foarte clar unde vrei să mergi la facultate. Plus de asta, inovațiile nu mai vin de la oamenii care stau cu capul doar într-un singur domeniu, ci de la cei care extrapolează modul de operare dintr-un domeniu și îl aplică în altul. Până în clasa a 10-a, toate specializările de la Real vor avea cam aceleași materii. Același lucru este valabil și pentru uman. Din clasa a 11-a se despart apele și încep să se specializeze profilele. La matematică, informatică se reduc orele de română, dar cresc cele de mate. Iar la uman este exact invers. Se reduc orele de matematică și cresc cele de uman. În general, liceele vechi sau de prestigiu sunt mai bune decât cele noi, iar liceele particulare rare ori sunt mai bune decât cele de la stat. Dacă în continuare ești nesigur, îți propun să intri pe 16 Personalities și să faci testul de personalitate de acolo. Va trebui să răspunzi la mai multe întrebări, însă la final te va ajuta să vezi cam ce meserii și cariere aleg oamenii care au cam aceeași personalitate ca tine. E un lucru bun să-ți dorești să faci școală. Însă nu uita că la un moment dat liceul, facultatea se vor termina. Și singurul lucru cu care vei rămâne pe lângă diplome va fi experiența din afara școlii. Implică-te în voluntariate, înscrie-te la cursuri de formare și testează domenii diferite. Eu îți voi oferi toate uneltele necesare să te poți orienta, însă depinde de tine să te responsabilizezi, pentru că de acum tu ești Dorel care știe.